bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca un joc de pe Roblox numit Daycare. Și acum trebuie să mai așteptăm puțin. Și plecăm. Wow, 2 playeri. Nu vreau să joc singur. Am ieșit la final. Hai că intru în asta aici. Un follower. Nu mai durează. Nu știu. Cred că e gata. Dar se încarcă mai greu. Da, am mutat din nou pe internet. Trebuie să se încarce toți. I-am mai văzut niște youtuber numit Maxim Finish și Pisica. Miau parcă. Nu mai știu pe ce canal l-am văzut, dar cred Pisica mai miau. Dar știu ce se va întâmpla, dar sper ca voi să nu știți. Să vedem. Să scrieți în comentarii ce credeți că se va întâmpla. Dar înainte să vedeți tot clipul. Hello, my name is Lily. Bună, numele meu e Lily. Vă traduc. O să am grijă de voi pentru următoarele 2 zile. Haideți să mergem înăuntru. Cum mergem înăuntru? Gata, ne bagă automat în casă. Am uitat. Bine ați intrat. Feel free to explore. Simțiți-vă bine să explorați. Dormitor, fete, băieți, jumătate. Wow, cel mai inovator. În loc să ocupi 2 camere, ocupi una. Jucări. Nu poate interacționa. Sau? Am apăsat. Dar nu se aude nimic din cauza că am dat jocul pe fără sunet mute, nu știu cum să spun. Am oprit sonorul de tot. Dacă auziți căței pe fundal, nu vă speriați, sunt căței mei. Așa. Copii, voi păreți înfometați. Ce să aleg? Aleg o pizza. Hai să vedem dacă câștigă pizza. Aici trebuie să votăm. Mi se pare suspect asta. La față. Are o față de... nu știu ce să zic. It looks like pizza one. Yes. Mâncăm pizza. O să merg și o să comand ceva pizza acum. Eu mă duc sus, că mi-e frică, stau jos. Nu mai știu exact, dar cred că se întâmplă ceva. Dar nu spun ce. Nu te duci să comanzi pizza. What? Nici nu s-a dus să comande, a stat aici. Ei, de ce arată ca ciocolată? Ca o ciocolată. Eu nu o să mănânc pizza asta, care ne-a dat acum, că cine știe.
Eu nu mănânc, nu vreau. Cine știe ce se întâmplă. Încerc să apăs pe asta. Cred că ați ghicit deja că joc de pe telefon. Din cauza că, da, se vede. De ce aveau scări curcubeu? M-am blocat sub... Fac așa, cum mă enervează pizza. Nu, nu, vrem să ne jucăm. Da. Bine. O să stăm treji. Nu pot să intru în dulap. De ce? Mă uit pe aici. Mă plimb degeaba. Unde-s cel? Sunt singur? A, nu. Dar unde-s ceilalți? Nu, am văzut pe cineva. Da. Merge mai lumină la mine. Ah, s-a băguit. Încerc să urc sus. Mi-e frică. De fapt stau aici în caz de se întâmplă ceva. Eu știu ce se va întâmpla, dar voi nu cred că știți. Așa că... Wow, sunt mai mic. Mi-am făcut caracterul mic și se vede mai mic. Wow. Hai să vedem dacă supraviețuim. Oh my god. Ce era aia afară? Aoleu. Nu stau aici. Monstru, fugiți! Unde? Au, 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 au! Nu, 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 m-am blocat, m-am blocat. Da, scuzați de întrerupere, dar da, aoleu. Nu știu cum n-am murit, dar... În fine, dacă m-au auzit că mă mai fâșâi, nu-i vină cam niște căști normale de telefon. Și da. Au, nu, mor. Dacă mor, închid video. Hai vedem dacă putem să supraviețuim. Unde-i doamna aia cu care ne îngrizește? Ne-a lăsat singur și ne-a venit un monstru. M-am 13 viață. Mă plimb în continuu. Aoleu, nu. Eu cred că singur care a rămas. Câți oameni mai sunt? Încă 3 oameni mai sunt doar. Hei, aici a fost un monstru care ne-a atacat. Unde aia? Ce? Am rămas singur. Monster? Ha. Opriți-vă, nu mai fiți așa de prostuți. Cred că se traduce așa. Come on, haideți. Cu toții, haideți în pat. Eu mai sunt singur. Dacă mor, se încheie povestea. Get your bedrooms for sleep. Oh, mi-e frică. Eu sunt singurul care a rămas. Poate dacă mănânc pizza, îmi dă viață. Mănânc prin piept dacă stau în pat. Nu mi-a dat nimic, wow. Mi-e frică. Așa că mă urc sus. Stau aici. Dacă mor, închei videoclipul, așa că să sperăm că nu mor. Cam stau în pat, închid ochii. Am adormit. Ce se întâmplă? Era pe monstru. Am gândit cineva dit animale. Eu vorbesc singur cu mine din cauza că singur.
Acela a fost monstrul. Dacă îl vedeți când mai târziu, înseamnă că nu știu, ori n-am văzut. Hai să uit. Am văzut și asta, și eu. Zic de două ori că am văzut. Wow. Am oprit muzică că nu știu. Că îmi dau stres tu cafeterie. Veniți la bucătărie, la cantină să mâncați. Pentru... Am venit. Stau la masă. Să spuneți în comentarii și ce culoare vă place vouă. Mie îmi place turcoazul, dar nu am scaun, așa că mă pun pe albastru, că e cel mai apropiat de turcoaz. Astăzi avem pancakes clătite! Uhu! Clătite! I love pancakes! Și în viața reală iubesc clătitele. Să nu mănânc, să nu le mănânc. Nu le mănânc, mai aștept. M-am blocat, wow. Pot să mă bag sub tezgea. Nu pot să intru, ne? Unde se duce asta? De aici e. Poți să intru sau nu? A, nu merge să intri. Acvarul ăsta nu l-am observat. Ce ziceți, să mănânc sau să nu mănânc? L-am mâncat, dar nu ținut acolo. Nu știu ce timp e acum. It's playing time, playtime. Am avut dreptate. Da. Mănânc astea. Prioritar friends, că nu mai e nimeni. Acum chiar pare o ciudată aia. Pisică. Cred că mi-a una, dar nu aud eu, din cauza că am oprit sunetul. Nu pot să iau. Ia, șotron. Arunc o piatră. 1, 2. Aici trebuie cu ambele. 1 cu 2 picioare. Un picior. 2 picioare. Ce mă dă înapoi? Pe 10 am câștigat. Sper să nu apară monstru. Fără short wire. Cred că apare monstru. Nu e ok, nu. Față de aia. E să văd unde se duce ea. De ce te duci afară și lași copiii în parc? Să fii tu cu noi. Dar o să vedeți în episodul celălalt ce episodul următor ce se va întâmpla. Sau? Hai să vedem. Acela trebuie neapărat să fie monstrul de mai devreme. Trebuie să fie monstrul de mai devreme. Cred că apare pe mine. Eu singur m-am 13 la viață, n-am cu ce să-mi cresc viața. N-am medkit. Aoleu, ce-am? Am lag. E fix la mine. Fix la mine. Ce face? A dat foc la casă, să mi se pare mie. Monstru n-a pus casa în foc. Am murit.
Dacă dau respawn trebuie să plătesc. Cam așa a fost videoclipul. Deci, bye. O să mai fac un videoclip să vedem dacă putem să terminăm povestea, dar n-am avut cum să termin singur, mai aveam și puțin. Așa că ne vedem în următorul episod. Dacă mai vreți, dați câte un like. Pentru că am văzut că am doar 4 subscriberi. Dați, vă rog, câte un like să avem 4. Dacă ajungem măcar la 3 like-uri, cam atât a fost. Am avut o mică întrebare. Deci, bye, vă rog să dați un like.